Unguientele s-au folosit din cele mai vechi timpuri pentru prevenirea și tratarea diferitelor afecțiuni. Și noi putem să ne preparăm acasă propriile unguiente cu foarte puține ingrediente. Mai întâi ne pregătim recipientele în care vom turna unguientul. Le spălăm bine cu detergent de vase și bicarbonat de sodiu, acesta fiind un foarte bun fungicid și bactericid. Le ștergem cu alcool sanitar pentru o dezinfectare completă. Avem nevoie de 2 oale, una mai mică și una mai mare. În oala mai mare punem apă aproximativ 5 cm, după care o punem la foc mic pe aragaz sau sobă. Pregătim ceara de albine. Dacă prezintă impurități, le îndepărtăm. Cântărim ceara în funcție de cantitatea de ulei pe care o folosim. La prepararea acestui unguient eu am folosit uleiuri macerate cu extracție la soare. Uleiurile macerate sau uleiurile medicinale sunt plante medicinale înmuiate în uleiuri timp de aproximativ 1-4 săptămâni. Metoda se mai numește extracție la cald, la o temperatură de maxim 50 de grade Celsius. Rețeta de bază pentru prepararea unguientelor cu uleiuri macerate este: la 100 ml ulei medicinal se adaugă 10 grame ceară de albine. Dacă dorim ca unguientul să fie mai moale, adăugăm 5 grame ceară de albine. Dacă dorim ca unguientul să fie mai tare, adăugăm 15 grame ceară de albine. Eu am folosit 600 ml amestecuri de uleiuri medicinale și 60 de grame ceară de albine. Uleiul și ceara se pun la foc mic în baia de apă. La o temperatură de maxim 60-70 grade Celsius, având grijă să amestecăm continuu cu o lingură de lemn, până când ceara se topește complet. Punctul de topire al cerii de albine este de aproximativ 62-65 grade Celsius. După ce s-a topit ceara de albine, luăm cratița de pe foc și lăsăm să se răcească la aproximativ 40 de grade Celsius. În acest punct, unguientul se mai poate îmbunătăți, dacă dorim, cu diverse alte ingrediente, cum ar fi tincturi de plante, uleiuri esențiale sau miere de albine, care au proprietatea de a prelungi cu 2 luni termenul de valabilitate. Dacă nu avem un termometru, putem testa cu degetul. Lichidul trebuie să fie călduț. Se toarnă în recipiente cu ajutorul unei pâlni pentru ușurarea procesului. Dacă unguientul deja s-a întărit, îl mai putem pune la încălzit puțin la baia de apă. Dacă folosim recipiente noi, trebuie să le dezinfectăm de asemenea cu alcool sanitar pentru a nu exista riscul contaminării cu diverse bacterii sau fungi. Putem, desigur, să punem unguientul în recipiente și cu o lingură, de preferat de lemn sau plastic. Unguientele din plante medicinale se folosesc pentru prevenirea și tratarea diferitelor afecțiuni, cum ar fi eczeme, plăgi, arsuri, noduli, varice, buze uscate, călcâie și mâini crăpate, boli de piele, hemoroizi, răni închise, masaj facial, masaj corporal, activarea circulației sanguine, mască pentru păr. Unguientele cu ceară de albine au proprietăți antiinflamatoare, cicatrizante, dezinfectante, calmante, emoliente. Ceara de albine conține foarte multe săruri minerale, acizi grași, glucide,
vitamine, esteri, hidrocarburi și multe altele. După turnarea în recipiente, nu punem capacul imediat pentru a nu se crea condens, ci după câteva ore, timp în care unguientul se răcește complet. Prezența condensului ar putea grăbi râncezirea unguientului. Acoperim cu un șervețel pentru a nu contamina unguientul cu impurități prezente în aer. Notăm toate ingredientele folosite pe un caiet și pe etichete dacă există suficient spațiu. Specificăm data preparării și data expirării cu aproximație. Aceasta depinde de uleiurile folosite. Un unguient nu mai poate fi folosit dacă miroase a râncezeală. Dacă recipientul este prea mic, un semn de recunoaștere este suficient. Pe caietul cu notițe vom specifica ingredientele în dreptul fiecărui semn în parte. Unguientele expirate pot fi folosite pe timp de iarnă ca sursă de încălzire și lumină, sub formă de lumânări. Trebuie să avem grijă întotdeauna să folosim o tavă sau o farfurie ca suport anti-incendiu. O astfel de lumânare ține mai mult, iar flacăra este curată, fără fum negru și toxic.